În grădină sau aici? Da. Aici. Aici ce e? Canal? E canal. Eu ce fac direcția? Pentru deja. Vade, filmează. Ia uite. Sună. Și aici a stat cineva sau e o magazin? E bucătărie. Are vesela. Asta te fac aici. Aici să-ți explic eu ce e în astea sus aici. Toate astea, așa. Toate și pe stânga pline. Fiecare locuitor avea aici cămara în caz de atac. Magazie, cum ai zis. Nu. Stă locuiau în perioada Chiar locuiau în astea? năvălimilor aici locuiau. Locuiau, eu am zis că avea Și cămara. între primul zid de apărare și al doilea, acolo unde e mai larg, sus, nu ăla de jos, unde când, în partea de sus și aduce o vită. Băgau vitele acolo. E mai față de ăsta, cetatea de la Preșberg și față de toate cetățenii din țara Bârsei, aici e mai largă. E mai mare distanța între cele De-aia două n-a atacat. ziduri de apărare. N-a putut. A, și mai sunt butoailele? Da? Da, uite, una e... A, are lacătă. Are niște, nu? Nu, că sunt Să mai și repare. Da, ia uite butoiul. Bă, 2, 3, După aia au făcut depozite cele. Sigur. Când nu se mai întâmpla nimic. Dar Preșberul este în patrimoniul UNESCO toată cetatea. Și e cea mai mare cetate de tipul ăla din sud-estul Europei. Și am înțeles că au refăcut-o. E renovată. Asta ce se Uite mă, Zoare, atâtea ori te muștre. Mai face reparații, nu știu, că a adus un tâmplar, n-a făcut pagurile la alea trei. Da, să vede. A, da, uite. Trebuie să aduc un zidar să zidească sub pragul. Aia a ridicat în ușă. După aia a ridicat pe ușile. A zis Andreas că vine să le ridice la tâmplar. Deci inițial era tot la partea cealaltă. Serios? Că unul era să lua la putere. Și atunci am zis că nu țineam. Vagabond. Și că am vrut în coci și am vrut că ce fac. Care e? Am văzut că se lucrează și nu zădea, că eu dus în partea de știu că stă acolo. Și nu zădea numai că se duce acolo. Când vă la poartă pe geam din casă și după aia dispare brusc. Deci am gândit că cine e fantomă, ce dracu, unde s-a Unde a dispărut? și l-a primit ăla în curte. Da. După aia mi-am zis și îi zice că da, o să țigană, nu știu, cu partea așa, și o cea preot, da. Gaci. Că ăla e un sas care nu muncește. E de vreo 7-8 ani, nu face nimic. Uite, vezi cum erau butoaiele, țineau grânele în ele. Și vine și cere. Și a venit și la mine, mi-a cerut și e în grădină sap. Și i-am spus, nu știu, sap de aici până aici și îți dau bani. Păi ia și tu când Dar nu face nimic, dar am vreo 2 zile a fost cu tehnologia și mai am zis la acolo, aveți de voi. Venea, povestea el din așa, când îl vedea pe pupă că vine, făcea, da, vine și eu. Voi n-am scos alarma. Este când face Vlad, o să scot alarma, Scoate. să sune altul. Da, da, da. Aia și alarme, mă, să urle. 1974. 1820. Când a fost făcut. Iarba de aici te tot mulgă mereu. Dar văd că nu mai e cum era. Ce? Da, nu mai e, vezi? Încolo n a rămas. Dar acolo ăla, numai pe desan. Uite florile la care înfloresc la Mișu, în spate. Aha, de la care deschid. Da. Stai să vedem, mergem în plus, dar pentru după aici să mergem. Ba da, că e acolo. Nu știu cum am răspărțele astea. Trage și deschide dacă se poate. Să nu pornească alarma. Te trezești cu ea în cap. Aici azi mă sicrie. Sicrie? Da, desfăcut. Băi, să fie. Serios? Sicrie. Sicrie. Da, Sicrie noi. noi sunt. Deci, bă, vine omul înainte și să-și alege Pe unul. comandă de sicriu.
Aici se crie? Da. Nu i-ai arătat lui? Ai filmat se crie? Da, bineînțeles. Să vadă că e pregătit, acolo sunt pregătiți aia, măi. Lecțiunea pentru copii. Aici e biserică. Aici. Nu, aici a fost vechea școală, nu știu dacă Da, da, ne zis. exact în clădirea asta și Doamnă Rauchenverbot. N-ai voie. Am intrare interzisă. Da. Fumatul interzis. aici încearcă să renoveze Fumatul interzis înseamnă. Da? 1827. Da. A, uite, 1897, da. George și... Sony. Aici a fost renovat. Oale și ulcele ăștia. Uite, aici să renovează vechea școală și vor să facă muzeu. Aha, asta e vechea școală. Aici ce scală fain. Au făcut niște Aici era școală? Da. A, uite, a Da, fost. e mult de lucru. Și sus ce? E tot așa o încăpere de asta. Păi aici stăteau furați Uite că se fără vede. lumină. Se vede. Păi aveau lumină, în partea altă sunt geamuri. Ah, Ia du-te. Doar că n-ai acces pe aici în încăperea de acolo. Scara e nouă. hai să Ba fac da, un că au mai făcut uite o scară și acolo. Mai e una mai sus. Au pus și podele, da. Dar trebuie ceva de ăsta, un... Ce trebuie să faci ne-a făcut? Andrei, să-i zic. Dacă nu mustește. Uite ce e? Bisericuța. Da, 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 da. Ai luat de la biserică. Să-ți arăt locul unde se uitau la vestiarul călugăriței. Uite ce e pianină. Uite ăsta. Ce mare? Acordat? Habar n-am. Uite, are centrală. Ce e aici? Asta Aici ce e? fac slujbă iarna, ca să nu facă în biserica aia mare. A, aici fac? Se adună aici? Da, are calorifer. Și asta e la desfășurătorul, programul E zilnic, nu? aici au, da. E cântecele care se... Fiecare zi îți cântă. Și Dar biserica n-are încălzire, trebuie să ține aici. Da, păi e normal. A, n-are deloc e încălzire. drag. Pe care se La face cât acolo. sunt ajung. Numai bine. A, aici e alta. Aici e altarul, dar am adunat-o că au avut o ședință. Aia era cu hruba aia, Da, secretă. secretă. Ne-a arătat-o preotul aia de acolo. Ce e acolo? E un ventilator. Da, e... Aici e vrăjeala. Stai țară. Că de fapt nu e. Nu e, ia du-te acolo și filmează. Grijă nu atinge la altarul, că nu e voie. Nu-i Am nimic. prinde un pic lumina. Da, unde e? Ulu. S-a dat spre exterior, nu? Asta e gură de aia, de trage. Bău! Acolo e strada sau ce e? Ia să-i cornea de acolo, bău! Între primul zi și al doilea. A, și mai e una într-o parte și... Astea scurt de atras. Da, e trage. Deci asta au amenajat-o de curând, cred. Cum? Chestia asta a făcut-o de curând aici. Nu, e destul de veche, cred. Da? Ia uite ce zice. Lumina. Deci, da, da, numai pe... Asta cu asta, Uite, stilul gotic acolo. nu-i gotic, e romanic. Romani. Acolo de ce? Mamă, ce de căți. Aia e ce fost, o ferăstruică în E pără. tot o ceva o arcadă. Aha. Ia zi, urmează anul Hai, ăsta. da, da, ce care aici cu extra. Păi da, să nu se împiedice. Nu se spide de aici. Nu. Deci am Trimis-o afară. Bravo. Gata, cam asta e. Și ușile astea vechi. Asta e nou. Deci ai văzut și școala văzut. O las eu. Eu vă rog, comentariile mai târziu.
Filmează și ghidul. Da. Zic, costumație de ghid, asta e. Da. Îți dea uniformă. Da, și... Un pic de respect. Da. Păi nu știu, eu chiar avem mai Acum avem telefon. bocanci, dar de obicei un bun șlapi. Da, da, e nimica, nu? Dacă el umblă, Uite, uite. n-ai mai cu telefon mobil. Crește. Ce moare e. Și mirosul e întotdeauna. Specific de lemn. De când? Da. Mi-a zis și el. Asta e singura piesă originală. Cum ai că singura piesă originală? Pe toată biserica e de atunci. Din mobilierul de la începutul bisericii, când a fost făcută biserica. Ah. Era cocutat acolo, nu? Acolo, de acolo predică. Astea se numesc patamente Padamente. și se schimbă în funcție de... Auzi, că te întreb și eu, când ne-am întrebat și pe, știi ce sunt cifrele alea romane de acolo? Ce le zice pe ăla? Eu știu că știu. Știi de ce sunt împărțite în două? Că sunt Că erau două table. prima de 3, păi nu, că uite, ălea sunt puse mai Ah, Da, așa și celălalt înghesuite. asta înghesuit. nu știu. Că e interesant. Nu Păi, știu. aia cu condiția să le știi care sunt. Păi, Da. eu spun despre ele, dar nu le știu toate. Primele trei sunt ale esențiale. Nu, primele 3 se referă la relația noastră cu divinitate. Da. Nu știu care sunt, dar așa este. Da. Celelalte 4, celelalte 7. 7 la Între oameni. relațiile interumane. Și cea mai importantă este cea a 3-a, aia de sus, de acum. A 4-a, pardon. Care e? A 4. Aia o știu și eu. Să Să nu nu prea furi. curvești. Să-ți cinstești părinții. Da. Așa a zis și pe... Așa de-aia e, da. pusă prima de sus. Da. De-aia, da. Ați auzit, copii? Dar uite ce patru. Cum? Știi că din aia, da, nu e 4 români, dar așa e în toate, cu 4 bețe. Așa e la nemți, așa era tradiția. Așa era nemți, nu? Nu scriau IV, scriau 4 beți. Și știu că din alea cu divinitatea, una din ele este să nu faci chip teofit. Una din ele. Deocamdată după trei aici. Prima e aia, că să n-ai alt Dumnezeu decât Domnul Dumnezeu nostru, ceva genul ăsta. A cincea este să nu ucizi, așa este sigur. A cincea este să nu ucizi, asta știu sigur. Da, să nu Dar restul nu le știu. Nu știu de unde mi-a rămas. Să nu răvnești la nevasta celuilalt. Și ușa aia unde dă? Care? Aia? E o încăpere acolo care Unde își ține ea de haine. Și unde ziceai că sunt alea în inițiale? spatele alta. Putem să mergem un picuț? Nu avem voie, dar... Cum a fost plajul? Covor, perse. Da, a avut din Persia. Chiar în spatele altarului. Jos. Asta de aici. E Sfântul Petru și Miel. Și au rămas și da. Da, măi, uite-te, mă. Ia uite, să vede că e... Deci din aia Mai rămâne să mai romanică. fac un sale aici. Dar frumos că le-a păstrat. Deci e renovat, de cum e? Pe aici, da. Dar probabil că e un sfânt vechi. Sfântul Petru. Sfântul Petru e cu cheia, da. Și mielul lui Dumnezeu. Eu trebuie să o lupt picioare. Mieluțului, Două da. picioare să o lupt. Dar oricum, și se vede că este și în maniera aia foarte veche sculptură. Filmează de Vlad și acolo, Ion Văselea din 1929. Da, eu de ce să fiu? Și Vintila. 29. Trecut pe aici pe spate. Mai știi? Și a scris un număr aiure acolo. Dar vezi că bisericile din Occident, toate, sunt făcute din piatră, din marmură și din tot felul de chestii de-astea nobile. Calitate e altă regiune. Da, chiar. Și lemn, construcție, brad, nu știu de ce. Brade. 1929.
era 4. Dar uite-te cât de bine s-a ținut lemnul, nu s-a înnegrit, nu... Ha. Păi da, dacă e așa Și vechi, dreptate. Păi dar du-te 29. chiar dacă e așa Ia dă un vechi. creion și scriu și eu, Cornel Valentinu, 1914. 1800. 1723. Da, dar undeva așa scriu aici, aici jos. Cu litere chirilice. Da. Da. Uite așa, așa cum aștept eu. Dar ce? Deci așa e tot fel de... Da, vreau și nouă, nu știu, mamă. Un prim plan. Au, fii atent, împuietoare aici. Uite, bă, încuietoare. Ia, fă-i o filmare. Așa ceva n-ai să mai vezi. Chiar. Ce sistem ai. Complicat. Să mai Funcționează, uși oare? cipriani. Sau ung, de ce? Să freacă ale fier pe fier până se aduce la Dar știi cu ce? Nu cu un soare, sunt niște șpragi. Dar de Pe unde bază se de trage? răsoare. Unde faci? Aici chestii. Și cred că și ăsta ar fi mers la... E că... Se ducea și chestia asta. Dacă reușeai să o ungi un pic, să-i ducerci. A avut și o cheie, uite. Da, da. Mai mare ca asta. Uite-te cât a gura aici. Da. Și bățul ăsta aici, băgat. Și, ce băț, că e tot de fier. Da. Să știi că e o chestie Este interesantă. de fier? Foarte interesant, da? Da. Uite-te și tu cum. Știți, dar zici că e din Băgai cheia, împingea de asta și ce Da. făcea. Dar de ce trebuia să mai bași cheie? Da, că care erau Numai ca să o Ce un Pe din arc ăsta, afară. pe un arc. pe din afară doar. Din afară. Eu ce sistem de arc. Pe un arc, Interesant pe un cu arc. totul. Unde e Mișu să-l aduci să facă asta? Par și arătanile și să taie, să sudeze, să doaie, să topească. Am văzut ziua că sunt acolo la intrare niște ziduri bilingve. Română Are și și română. germană. Da. Acum am aflat și eu corent. Ai văzut? Hai. Asta unde Da? merge? Unde? Păi zic, ce dracu, am învățat instantaneu germană. Cât pot. Când am învățat? Astea sunt originale, fii atent. Și trebuie să originalitate cu cărămidă. Nu mai poți? Poți cât poți, formă numai dacă nu Păi mai te oprești la o scară și stai atent. poți să mâncare. Le-am adus de la Cluj asta. Ca fiind
Fii atent, băi, ce lucrători. Astea. Sunt noi, nu? Ale orice, mai. Astea sunt fluiere, alea. Chiar mai face cineva orice în România? Cluj o firmă, cred Ia că uite, și da? Ce chestii? școliți în Germania. Ia uite și alea, țevi. Meseriile. Să nu le-am Au venit, au lucrat vreo câteva zile la Burduf, l-au lipit cu piele de vițel. Ia uite. Piele de vițel de aia moale. Tur. Deci niște sisteme electronice, Ce chestie? electrice, cu niște motoare electrice. Și îmi povestea nenea ăla care a stat aici ani de zile, a copilărit aici, s-a născut aici. Așa. Mai bine să mă oprește ceasul. Eu ce să-i facă, îl cheam pe Nea Fides. Da? El. Păi el l-a montat, cu el, cu fratisul. Ai de capul. Că l-a găsit și că a aruncat acolo și l-a pus, l-a montat și cum l-a pus și i-a împins, a și luat-o și a mers. Ia uite. Nu știu. Și Pobeda, de care. Uite, ornamentele astea sunt de pe acolo. și el îmi zicea că pe vremuri dădeai la La pișor. pedale, Da, și că în timpul slujbei stătea acolo, el cochil. Dă și la acolo. Uite că se vede, parcă o pedală, dar nu se vede. Era de gelul lui aia acolo, mare. Acolo? Cam așa lată era. Ce putea mână de sub iube. Sub ăsta sunt niște tuburi mari. Încăite pe niște tuburi. Oh, e multă. Și că până octombrie a să dăm Da? E deja s-a depășit termenul. De-aia ziceau ăștia ca în YouTube, că nu mai apare. Aici se vede un și se sta. Tubul de ăla care vine aer pe aici. Păi din aici aer. vine aerul. Burduful acolo. Wow! N-am văzut niciodată. Unde-i portoful? Uite-l. Ah! Sunt niște foale. Foară se Foale. Și uite, înainte Gaură acolo. de aici se vede. Mamă, ce mare! Dădeai la pedal. Și asta e pielea de vițel. Asta a pus acum? Da. Ia stai sus. Deci că e pânză. Uite ce fină e. Zici că e de aia de babușă. Vai, chiar. Încearcă mărușă. Mă uite cât de s-a pești fața ca să Păi nu, acum e cu motor electric. Băi, dar care cum a vrut a măscăli pe pereți ăștia? Păi, Citești 1946, 48. Aia, au scris când m-am născut eu, a scris. da. Îi dai seama că au fost duși aici, atunci au avut cartierul general în curtea bisericii. Ei, da. Da. Unde stă preotul? Acum era garnizoanul rusească. Au făcut o piscină în curtea Da? bisericii, e și acum piscină. Nici măcar că au făcut o Piscină piscină. de nu, dar trebuie. Păi și aici că să iei, bă. Au venit, s-au măscălit, da. Da, dar n-au scris. Bine că n-au stricat-o, știi? Eu, Ia uite, mă, deci pe aici vine aerul. Niciun alui așa n-am văzut. Oh, ia uite ce chestie. Și acum are motoraș electric. Uite-l acolo. Da, da, da. Și pornește. Altfel trebuia să... Și începe. Pa, pa, pa. Aici trage de ele. O oră cât dura. Îmi făceai... Și aici poți să cobori tot acolo, nu? E intrarea de sub. Filmez pe geam. Puteam veni pe acolo, știi, dar era... Doamne, filmează ce găsești mai periculos. Iziana a sus sau au în biserică? Aici e lumina? Yes. Bine? Uite acolo, da. La geamul, nu mai atunci lumina. Nu. Am și lumină, da. Și treptele sunt așa? Eu zic suitul înainte. Nu, luați-o voi. Uite ce te frică. Se pune la ceas, nu e așa, că după aia, dacă vrei mai sus... Nu. Gata, Vlad, începe expediția. Dar nu mă fac. Păi stai, Ce mai Stai că da aia, da. Nu, mă gândeam că nu în cap. Nu. Ce se frică? Nu mă țin genunchii și mi-e frică. Că mă iei? Sau luați-o voi așa ușor, dacă îl puteam. Intră în biserică și așa. Am și rău de înălțime, merge. Mamă, ce rău! Liziana, vină până aici să vezi ce contragreutate. Pentru că de astea în cap. Uite, e pus acolo. Sunt legate cu niște cablu. Ia capul meu. Un pic, dă mâna. A, și stai acoperișul podul bisericii. La ultima evadare aici am găsit-o pe ufă. Ei, da. Era în pod aici, am eunat și nu auzeam de jos, dar nu știam de unde Dumnezeu. Eu de nebună unde s-a băgat. Nu știi cum. Și era seara deja, Dar pe unde întuneric. fi intrat?
Păi cred că am lăsat, eu am venit să trag ceasul și am Ah, lăsat și deschis. da, și mie și Dar oricum poate să intri și pe sub ușă, nu e nicio problemă. Da. Uite, ăsta ai pus special să nu cadă. Da, Să nu se ducă... Ah, da. Să nu rupă toate pe Un aici. nisip. Oaleu. Aia din dreapta este din metal, turnat, și asta din stânga e piatră. Piață. Asta cred că e mai veche. Deci m-am luat Bun, metal. da. Ce chestie? Ăla din dreapta e pentru ore, Da. bătaia orelor, de fapt. Aha. În mijloc este pentru funcționarea ceasului, faptul că merge ceasul. Și stânga e pentru Minutare. sferturi. Ah, de sfertul. ore. Aha. Dar n-am auzit-o până acum. N-am auzit ceasul până acum. Când am Când am intrat noi, intrat, bă. când am intrat, Da? am putut sfertul sau nu știu Da, ce. dai să vezi că nu bălângănie De acum. obicei, când te urci sus lângă clopot, îți bate. Da, Să Îți vine simți. să sari. că te saturi. Ăla e deasupra bisericii podul ăla. Păi, da, e Acolo e podul. Deci să nu fie vor ceva rupt. nu e bine. Ai grijă. Ei, da. Ce? Cine m-a pus? Au. Nu mai urci? Ah, nu, deja m-am mentit, numai că mă uit înapoi în jos. Da? Mai Nu trebuie mai ăsta ideea. Ei, mergeți acolo, nu mai. Deci cu cât îi înaintez în vârstă, cu atât îi se accentuează această stare. De bună stare. Iau pe acolo. Stai, cum ați venit voi? Pe acolo. Aici, pe grijă unde fac. Sandale nasol și o urcăm în șoa și când face la o tură, e o jumătate de minut. Și clănțele ăsta se duce. Hai!